Salutare pasionați de mașini clasice, numele meu este Alexandru, iar astăzi o să vă prezint o mașină specială, un hibrid românesc proiectat la sfârșitul anilor 80. Mașina despre care vorbim este una foarte rară și de ce nu controversată din cauza perioadei în care a fost fabricată. Aro 12 sau Dacia DCN-ul, mașina îndrăgită de fostul președinte al României Nicolae Ceaușescu, dar respinsă de soția acestuia, Elena Ceaușescu, din motive necunoscute. Aro 12 a fost o mașină construită în parteneriat cu uzina Aro și Dacia. Șasiul și partea mecanică sunt de Aro 10, având un motor în 3 cilindri diesel, iar caroseria este una de Dacia 1310 Break. Mașina a fost produsă în doar 14 exemplare, destinate MAPN-ului și a fost testată de însuși Nicolae Ceaușescu în curtea sălii Palatului din București, după ce au fost aduse mai multe exemplare la reședința din București și Znagov. Având tracțiune integrală și o gardă la sol semnificativ mărită, mașina l-a impresionat pe Nicolae Ceaușescu, însă cea care nu a vrut sub nicio formă ca această mașină să circule pe străzi a fost soția lui, Elena Ceaușescu, care a spus, citez, Nicule, mașina asta nu nici cal, nici măgar. După refuz, uzina Aro a mai produs încă 10 modele, care urmau a fi date miniștrilor din cadrul Ministerului Comerțului. să zicem așa. La Aro 12, avantajul este că are caroseria un pic mai ușoară decât un Aro și merge mai bine, mai... Și cam asta. Păi nu, sincer, nu mai aveți decât să mergeți la Piatra Neamț ca să mergeți cu mașina din asta. Și a spus că exemplar de la Câmpul Lung e o replică sau? Da, replică. Deci suntem într-un Aro 12 cât se poate de original.
Acesta a fost și videoul despre Aro 12, eu sper că v-a plăcut, pentru mine a fost o experiență total unică și sper ca pe viitor să am ocazia să filmez și alte mașini clasice. Până data viitoare, vă salut! PS, un like și un follow ar ajuta foarte mult. Bum, bum, bum.